serie de pe canal, o serie de Real Racing 3. Mulți prieteni mi-au recomandat jocul ăsta, eu știam de el, sincer că l-am mai avut odată, dar m-am lăsat pentru că ăsta m-am cam plictisit. Și ei mi-au zis, bă, descarcă și Real Racing 3. Eu am văzut de el, dar am zis că, bă, e exact ca și Real Racing primul. Ca și unul. Și am zis, bă, nu mi-l descarcă, o să mă plictisesc, dar nu se pare... Sincer, așa, acum chiar am poftă de niște cursuri, că am zis să descarc jocul ăsta pentru că și de jucat, că e și la să facem o cursă. Bine, scopul în cursa asta, cum să spun, să stăm cât mai aproape de adversari, dar să nu depășim. Deci cât mai aproape de el, ar trebui să-l ajung, dar să nu depășesc. Să fie tot așa. Așa, o să încercăm să facem mai multe timp pe fac. Vreau să fac așa. Lucrul ăsta sincer are grafică simulațională, nu fac foarte mai ales first person. Ok, am pierdut cursa. Eu m-am zis, nu trebuia să-l depășesc pe ăla. Nu e nimic. O să facem din nou. Episodul de astăzi va fi mai scurt. Vom face astea două curse. Vă voi arăta un pic mașina mea. Până acum am doar una pentru că ăsta e primul episod, prima oară când joc. O să vă arăt mașina mea. Dar fac o pot arăta, dar nu că o să... Aha, gata, pot. Așa. Cam asta e mașina mea, un Chevrolet, stați că o zic, Chevrolet F5, Samsung Galaxy S5, ok. E foarte tare, îmi plac cauciucurile la ea. Mi-a făcut o neagră, înainte era un gri. Înainte era un gri, dar nu prea plăcea. Adică arăta bine și așa, dar îmi place mai mult gri. Ok, o să mai încercăm o dată cursa asta și v-am zis, o să închei episodul pentru că este doar de prezentare, nici nu prea am timp. Așa că o să încheiem repede. I-am pânat motorul la maxim, dar nu era așa la putere. Adică zic atâta viteza asta pe care o am acum 100 tot cred că o atingea. Dar dacă nu înșel mai greu un pic. Deci o atingea un pic mai greu. Și nu știu, parcă pe asta o simt așa mai viteză. Când accelerezi așa, după ce o faci 100% la motor, nu știu, eu simt vibrații la mâini. Chiar nu glumesc cu voi, dar se simt vibrații, adică e ca și cum ai ține mâinile pe volan și ai simte vibrațiile motorului. Și e destul de greu de controlat când prinzi mare viteză, ca și realitate, dar e greu. Așa, și să vă abonați la canalul lui, să dați un like, un subscribe și la mine un coment orice se poate. Ok, o să închei episodul de astăzi de aici pentru că v-am spus, nu am atâta timp, a fost doar de prezentare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, un coment, un subscribe din nou. Vă zic asta, așa. Iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!